Bună ziua! Bun găsit tuturor! Chiar dacă târgul de carte pe care Casa Cărții l-a organizat online s-a încheiat, continuăm să fim în legătură directă cu cititorii și pentru că suntem în săptămâna mare în care vorbim despre patima Mântuitorului, despre suferința Lui, aruncăm o privire și în istoria bisericii, să vedem cum s-au raportat de-a lungul secolelor de creștinism diferiți oameni, diferiți slujitori al lui Dumnezeu, cum s-au raportat la situații ca cea prin care trecem acum, situații de criză. Zilele trecute am primit o întrebare de la un prieten care îmi cerea să îl lămuresc sau să îi dau niște resurse din care să înțeleagă, să citească cum s-au comportat mari oameni al lui Dumnezeu în istorie atunci când au trecut prin perioade de criză ca cea pe care o traversăm noi. Tocmai despre acest lucru voi vorbi în ziua aceasta. Împreună cu mine este Teofil Stanciu, editor coordonator la Casa Cărții, și Daniel Fărcaș, editor la Casa Cărții. Iată că editorii noștri, chiar dacă stau acasă, lucrează din plin. Bine ați venit! Salutări. Bună ziua, bun găsit tuturor celor care ne privesc acum. Asta e dovadă că la Casa Cărții se lucrează pe toate fronturile. Astăzi aș vrea să vorbim în special despre două cărți. Eroi ai Credinței, o carte publicată de an bun la Casa Cărții, care continuă să se vândă bine, prezintă scurte biografii a 70 de oameni mari din istoria bisericii și 131 de creștini care merită cunoscuți, care prezintă, sunt mai mult de 131 pentru că în câteva articole sunt prezentați câte doi. Dar acesta este titlul, 131 de creștini care merită cunoscuți. Voi începe cu o întrebare pe care aș pune lui Teofil. Ce putem învăța din istoria bisericii și din biografiile și viețile acestor oameni mari al lui Dumnezeu pentru o vreme ca cea pe care o trăim acum? Eu m-am oprit la doi antici, deși n-aș putea să mă consider vreun soi de specialist, dar lucrând cu carte și mai ales fiind și interesat de istoria bisericii, evident că niște lucruri tot se prind de tine până la urmă și cred că folosește să ne uităm în urmă, fiindcă sunt lucruri care chiar ne-ar putea folosi, dacă nu neapărat ca exemplu direct, cel puțin ca sursă de inspirație pentru ceea ce am putea face. Și vreau să mă refer la Ciprian al Cartaginei, un episcop care a prins în perioada mandatului lui, ca să zicem așa, exact o pandemie sau o epidemie locală. Acum rămâne de văzut cât a fost de amplă, dar oricum o boală care se răspândea, care era contagioasă, există speculații ce anume va fi fost, dacă ciumă sau altceva. Și el încearcă să explice comunității cum stau lucrurile, ce ar trebui făcut sau ce ar trebui înțeles din ce se întâmplă. Acum nu o să mă prefac că i-am citit scrierile, deși lucrând cu traducere am citit din scrierile lui Ciprian, părți din ele, evident, uneori destul de ample pentru a înțelege argumentul, dar există rezumate, există articole revelatoare și chiar am citit, nu mai țin minte, cred că pe Foreign Policy, oricum pe o publicație internațională, un articol recent care vorbea despre cum s-au raportat creștinii de-a lungul timpului la diverse epidemii și titlul suna foarte interesant, parafrazez acum, creștinismul știe de 2000 de ani cum se tratează pandemiile sau epidemiile și dădea exemple și între aceste exemple era inclusiv Ciprian al Cartaginei. El mai întâi îi asigură pe creștini că nu vor fi scutiți de încercarea respectivă.
Adică promisiuni din astea superficiale și ieftine că noi vom scăpa fiindcă suntem mai de soi, la el nu țineau. Pentru el era clar, toți vom trece prin asta, uitați-vă la Iov, uitați-vă la Pavel, uitați-vă la Apostol, la Hristos, toți au avut de suferit. Nimeni nu-i scutit în virtutea apartenenței lui la credința creștină. Cu toate acestea, el găsea sursa de speranță și de bucurie în promisiunea vieții de apoi cu Dumnezeu. De asemenea, vedea un rol pedagogic în suferință și unul chiar soteriologic, adică contribuie la mântuirea sufletului și la antrenarea sufletului în lupta cu răul și în lupta cu dușmanii vieții spirituale. După aceea, îndemna la compasiune față de semeni, față de cei din familie, dar și față de ceilalți membri ai societății, indiferent de culoarea lor religioasă, și m-a îndemnat la responsabilitate. Asta mi s-a părut, iarăși, un îndemn foarte util pentru zilele noastre. Responsabilitatea era cerută, în primul rând, slujitorilor, cei care vegheau turma. Fac un salt peste timp, nu foarte mare, între ei doi, între noi și ei mult mai mare, la Vasile cel Mare, sau Vasile de Cezarea, Sfântul Vasile cel Mare în unele biserici, unul dintre episcopii așa numiți capadocieni, care, fără să fi inventat el modelul, dar el îl instituie de acolo înainte, construiește niște așezăminte destinate oamenilor suferinți, oamenilor aflați în nevoie, sărăcie, situații vulnerabile în general. Ceea ce va construi el în afara Cezarei, a cetății în care își avea scaunul episcopal, va fi numit la înmormântarea lui de către Grigorie de Nazianz Vasiliada. Și Vasiliada va deveni un model pentru astfel de așezăminte în creștinătate, niște locuri în care cei săraci beneficiau de hrană, cei bolnavi beneficiau de îngrijire, inclusiv de îngrijire medicală, fiindcă el privea cu bunăvoință modelele medicale grecești și le aduce în comunitatea, în așezământul pe care îl întemeiază, oferind astfel oamenilor și un exemplu, pe de o parte, dar și know-how-ul, cum se spune acum, practic, cum pot să fac astfel de lucruri și în alte episcopii. Așadar, aș observa și la el chestiunea asta legată de compasiune. El nu a scris, deci nu și-a fundamentat teoretic o teologie socială sau, mai știu eu cum am putea să o numim, o etică socială, ci se bazează pe ideea de filantropie, adică iubirea omului în sens etimologic. El crede că orice creștin care spune că îl iubește pe Dumnezeu trebuie să manifeste dragoste față de semenul lui aflat în nevoie. Ei erau mult mai radicali. Vorbeau și despre împărțirea averilor și despre dificultatea unui bogat de a se mântui în măsura în care nu este dispus să-și împartă averea cu cel sărman. Nu mă duc în direcția aia. Ce aș reține pentru zilele noastre din exemplul celor doi, lucrurile astea, compasiune și solidaritate și responsabilitate. Toate astea pot căpăta în zilele noastre manifestări concrete și pot căpăta în vreme de pandemie expresii contemporane. Și aș mai observa încă un lucru aici. Ei și scriau, cum este Ciprian, deci scrie pentru uzul comunității și a păstorilor comunității și acționau. Deci aveau cele două fronturi, nu se excludeau, adică ideea de a face teologie în timp de pandemie, de exemplu, nu i s-ar fi părut deloc absurdă lui Ciprian și cred că nici lui Vasile, chiar dacă el n-a avut. Și atunci ce rețin eu pentru zilele noastre, nu că ei ne-ar fi lăsat niște rețete, ci că ne-ar fi lăsat niște modele și niște principii mai degrabă.
avem credința și speranța, ceea ce se opune fricii și disperării, care caracterizează de multe ori manifestările pe care le vedem în jurul nostru. Avem compasiunea și solidaritatea, care combat vânătoarea de vinovați, de exemplu, dar și furia împotriva celor care n-au respectat regulile. Adică e de înțeles că luăm atitudine și că vrem ca lucrurile să fie cât mai omenești, dar nu se justifică manifestările foarte virulente și foarte agresive împotriva altora. Iar la responsabilitate, de fapt, dacă le adunăm pe toate astea la oaltă și adăugăm și responsabilitatea, zic eu, că asta ne deschide atenția spre nevoile celorlalți. Fie că e vorba de nevoia de vorbă bună, adică în loc de 3 știri apocaliptice, putem să aducem niște chestii care încurajează, care liniștesc, nu în mod fals, ci Evanghelia creștină chiar are resurse de speranță reale. Deci nu trebuie să recurgem la gândire pozitivă și optimism facil. Așa? Pe de o parte, cum spuneam, încurajare sau atenția la ceea ce spunem altora, dar și posibilitate de acțiune, voluntariat, acolo unde se poate și în condițiile pe care le permite legea și diversele ordonanțe care tot vin, dar și donații, de exemplu. Deci sunt foarte multe lucruri din astea care chiar se pot face și spre care chiar dacă ne calmăm puțin și dacă privim spre ceea ce avem ca bogăție, ca sursă, ne putem îndrepta cu relativă ușurință. Și aș mai pune aici încă o chestie, aici pe vremea lui Ciprian, mulți încercau să înțeleagă de unde, de ce, și atunci existau catastrofe naturale. El nu încurajează căutările astea după interpretări apocaliptice foarte clare. Adică e clar că Hristos să vină, e clar că toate astea sunt semne, încă de pe atunci existau astfel de semne. N-are rost să căutăm acum după dată și principala noastră preocupare să fie numai Apocalipsa. Biblia are încă suficiente cărți în afară de Apocalipsa și Daniel, pe care în general se concentrează interpretările apocaliptice, încât să ne poată sugera și alte atitudini. Am ținut-o cam mult, dar eu am și terminat cu cei doi, așa încât vă las pe voi. Bun, l-aș ruga pe Daniel o să facă un salt în timp acum, să vedem o altă abordare dintr-o altă epocă, dintr-o altă cultură, a ce înseamnă implicarea unor slujitori în comunitate, în vreme de criză, felul în care s-au raportat, în primul rând, la Dumnezeu, apoi la comunitate, și care sunt principiile pe care le putem extrage din această experiență lor. Acum, oriunde ne-am oprit în istoria bisericii, cred că am găsit nume interesante despre care să vorbim și cred că toată istoria bisericii a fost compusă din crize. Nu toate au fost de genul epidemiilor, dar crizele sunt inevitabile până la urmă și cred că menirea bisericii este să-i ajute pe noriașii ei să treacă prin crize. O să revin la ideea de criză. Eu vreau să povestesc puțin despre Bonhoeffer. Cartea asta este o carte absolut fascinantă, Postul ucenicii ei aparține, este cartea cea mai celebră, probabil, a lui Dietrich Bonhoeffer, un teolog german, luteran, care a trăit în prima jumătate a secolului al XX-lea. S-a născut în 1906 și a murit la 39 de ani în 1945, nu de moarte bună. A fost executat de regimul nazist. Bonhoeffer a fost un om erudit, un om cu multă școală de teologie la Tübingen, la Berlin, dacă nu mă înșel, a fost pastor inclusiv în Marea Britanie, la Londra, a călătorit mult în scurta lui viață,
dar a și scris mult și sunt cărți, există o colecție mare de cărți, însă, dincolo de toate astea, s-a remarcat prin faptul că nu s-a plecat deloc în vremea, în anii 30, 40 până în 45, când a fost executat în fața regimului nazist. Ce s-a întâmplat mai exact? Undeva în anul 1934, cred că, majoritatea creștinilor luterani, dar și reformați din Germania, au decis să-și ofere sprijinul regimului nazist. Da? Știm foarte bine, politica antisemită de epurare rasială, de purificare rasială. Hitler ajunge cancelar în 1934. Al treilea Reich din 1933 până 1945, Hitler era la conducere. Episcopul Müller, în acest moment, îi cheamă pe toți pastorii și le cere să predice Evanghelia curată. Atenție, Evanghelia curată însemna Evanghelia așa cum o înțelegea Hitler. În paranteză, trebuie să fim atenți întotdeauna la cuvintele frumoase, mari, să vedem ce se ascunde în spatele lor. În condiții de criză e foarte riscant să ne jucăm cu sensul cuvintelor și să folosim cuvinte mari și să le schimbăm sensul și asta ne duce pe o pistă greșită. Ei bine, în acest context... Daniel, da. Vreau să fac o remarcă aici pentru că mi-ai pus mingea la fileu. Da, te rog. În vremea asta de când stăm acasă, de când se vorbește de criză, tocmai am constatat că într-o astfel de vreme, cuvintele ușor aruncate sau repede aruncate, fără a fi cercetată încărcătura din spatele lor, produce ca un bulgăre de zăpadă, produce o avalanșă de emoții, de trăiri și, exact cum spunea Teofil mai devreme, interpretări apocaliptice. Sigur, cu ghilimele de rigoare aici. Așa. Mulțumesc pentru că ai accentuat acest lucru, atenție la cuvintele pe care le folosim, mai ales în vreme de criză, pentru că datorită instabilității, datorită nesiguranței care se creează, oamenii sunt foarte predispuși să se agațe de orice cuvânt care poate fi până la urmă absolut gol de sens. Da, cuvintele produc realități, nu într-un sens magic, ci produc realități în măsura în care noi le dăm sens și le saturăm cu ele ne influențează comportamentul, da? Să-i spui cuiva că Evanghelia lui Hitler, Evanghelia după Hitler, auziți, ar fi Evanghelie curată, s-ar putea să fie convingător atunci când toată lumea vorbește despre asta, când vezi ceremonii publice, cum se întâmpla pe vremea aceea. Dar asta deja descrie situația de criză despre care am pomenit, da? Din vremea lui Bonhoeffer. În acest timp, un grup de pastori, nu foarte mulți, au format o mișcare care se numea Biserica Mărturisitoare. Da? Deci, practic, cei care nu au fost de acord cu politica antisemită a Partidului Național Socialist. Bonhoeffer era printre ei. La un moment dat a făcut și un seminar clandestin, pentru că legal nu putea să facă asta, cu tineri, undeva, dacă nu mă înșel, către Marea Baltică. I-a adunat și a început să le țină prelegeri din Scriptură, să-i pregătească pentru pastorale. De acolo a ieșit cartea Costul uceniciei. Tot Bonhoeffer, într-un mod oarecum bizar, a fost implicat într-o conspirație împotriva Führerului. Hitler urma să fie ucis într-un atentat, lucru care pare foarte bizar, un pastor care se implică într-un atentat. Să complicăm un pic situația, trebuie să spunem, Bonhoeffer era un pacifist. El nu credea că prin violență se poate rezolva ceva, dar în același timp a înțeles că în acel moment, în Germania, nu există decât o singură soluție, și anume suprimarea fizică a celor care îi suprimă fizic pe alții. Adică, în condițiile în care ești pacifist și vezi că alții cu violență îi suprimă pe semenii lor, Bonhoeffer probabil s-a simțit justificat să participe la această conspirație. A fost arestat, a stat o vreme în lagăr, există o mulțime de scrisori și notițe care au rămas din vremea aceea, din păcate încă nu sunt în limba română. Și la un moment dat a fost și executat prin spânzurare. Da?
Cartea despre care spuneam, Costul uceniciei, face distinția între harul ieftin, adică harul ăla, și acum o să și citesc că e foarte interesant cum se exprimă Bonhoeffer. Harul ieftin înseamnă justificarea păcatului. Da? Atenție, a păcatului, nu a păcătosului. Toate rămân ca înainte. Da? Cam asta făcea biserica germană în vremea lui Bonhoeffer. Justifica păcatul Führerului și al Partidului Național Socialist și îndeopște al germanilor, care probabil majoritatea dintre ei erau antisemiți în vremea aceea. Harul ieftin înseamnă predicarea iertării fără pocăință. Da? Iată criza adevărată a Germaniei în viziunea lui Bonhoeffer. În schimb, harul costisitor este har ca odor sfânt al lui Dumnezeu, care trebuie păzit de lume și care nu trebuie aruncat câinilor. Da? În cazul ăsta, naziștilor. Este costisitor pentru că îl silește pe om să ia jugul uceniciei urmându-l pe Hristos. Da? O scurtă biografie a lui Bonhoeffer se găsește în această carte, pe care o găsiți pe site, da? Eroii Credinței. Foarte ușor de citit. E prezentat și episodul executării lui Bonhoeffer, felul în care s-a pregătit pentru momentul execuției. Dar viața și activitatea pastorului Bonhoeffer ne învață până la urmă cum ar trebui să ne raportăm noi la crizele care apar, inclusiv la crizele de natură politică. Cum poți să-ți iubești țara când țara merge într-o direcție greșită? Cum poți să-ți iubești țara când politicienii care sunt la conducere ți se pare că merg într-o direcție greșită? Mai departe, cum poți să-ți iubești biserica când biserica ta merge într-o direcție greșită? Cred că răspunsul lui Bonhoeffer este că trebuie să căutăm să aducem noi lumina acolo unde alții nu o aduc. E singura manieră, până la urmă e pledoarie pentru angajare, pentru implicare în direcția reformării lucrurilor. Și lucrul ăsta mi se pare interesant. Bonhoeffer este deopotrivă un contemplativ, adică un om al reflexiei, al rugăciunii, dar este și un om al activității, un om care se implică în viața sociopolitică până la urmă, dar și în viața bisericii. Contemporan cu Bonhoeffer este Karl Barth, tot un teolog protestant de factură calvină și care a avut, a fost implicat și el în mișcarea aceasta de protest a pastorilor din Germania față de cel de-al treilea Reich și a politicii antisemite. Destinul lui Karl Barth a fost un pic mai lin, în măsura în care el era cetățean elvețian, preda în Germania, a predat la Göttingen, la Berlin, la Bonn și la un moment dat, din motive politice, evident, în vremea aceea a regimului nazist a fost dat afară din universitate și el s-a întors la bazele în Elveția. Destinul lui a fost un pic mai lin, tocmai pentru că era cetățean străin. Dar interesant, Karl Barth a și spus, teologia mea este o teologie a crizei și teologia în general nu poate să fie altfel decât o teologie a crizei. Ea trebuie să răspundă crizei umanității. Cea mai mare criză a umanității este păcatul. Până la urmă, epidemia este o criză în criză. Criza noastră fundamentală este aceea existenței noastre păcătoase. Da? Cum am auzit despre Ciprian și despre Vasile cel Mare, faptul că noi avem speranța vieții veșnice și a mântuirii prin Hristos, cred că asta face diferența între ceea ce suntem noi și ceea ce am fi putut fi dacă l-am fi avut pe Hristos în momentele de criză. Cred că aceste două figuri merită studiate și figura lui Barth este conturată în cartea Eroi ai Credinței. Mai sunt aici o mulțime de alți autori care merită văzut, să nu e cazul să intru în detalii, pentru că toți autorii ăștia fascinanți ne-ar ține la discuții câteva ore în șir. Dar dacă îmi permiți, Vasile, o să mai spun câteva nume, doar fără să intru în detalii. L-avem pe C.S. Lewis prezentat aici, l-avem pe Dwight L. Moody, l-avem pe Charles Spurgeon, așa am spus, Karl Barth și Bonhoeffer sunt aici, Billy Graham, Johnny Erickson Tada, Dickens, Charles Dickens, da? După aceea toată suita de pastori și de gânditori puritani, da?
Rutherford, Robert Murray McChesney, Horatius Bonar, Adoniram Judson. Dacă ne uităm la început, evident, sunt părinții bisericii, sunt reformatorii. E o carte care cuprinde câteva zeci bune de personalități creștine și o recomand ca o introducere lină în istoria bisericii. Așa cum spuneam la început, pe lângă Cartea Eroi ai Credinței, care prezintă 70 de biografii, avem cealaltă carte pe care o are și Teofil în mână. Avem 31 de creștini care merită cunoscuți. Și aș vrea să spun special despre cartea asta, 131 de creștini care merită cunoscuți, este că cartea e împărțită pe secțiuni și eroii credinței, ca să spun așa, sunt împărțiți în funcție de felul în care au slujit. O secțiune a teologilor, evangeliști, apologeți, păstori și predicatori, muzicieni, artiști, scriitori, fondatori de denominațiuni, poeți, persoane cu influență, misionari, pelerini în lumea spirituală, activiști, conducători, învățați și savanți și martiri. Și acoperă 20 de veacuri de creștinism cu figuri marcante care s-au remarcat prin felul în care au răspuns chemării lui Dumnezeu de a sluji în timpul vieților comunitatea în care și-au desfășurat activitatea. Uite, eu aș mai adăuga numai chestia asta, cred că se vede suficient de clar. Fiecare introducere, ca așa, mici introduceri în biografia unor mari oameni, conține și o mică schiță cronologică ca să poți să încadrezi mai bine în istoria universală. Am deschis întâmplător la Ioan Gură de Aur, care și el a trăit într-o criză cu celebrele predici la statui, despre care puteți să citiți eventual dacă doriți. A fost o criză politică. Da. Ioan Gură de Aur a trăit în vremea împăratului Iulian, așa zis apostatul, pentru că provenea dintre creștini. Iată că în discuția noastră s-au conturat două moduri foarte clare de abordare și de implicare a slujitorilor în vreme de criză. Una este cea a scrisului, a ideilor, așa cum Karl Barth și Dietrich Bonhoeffer au ales să facă și care au influențat la rândul lor generații. Cealaltă este o implicare mai directă în societate, în comunitate, chiar prin slujirea săracilor și a bolnavilor, cazul lui Vasile cel Mare și al lui Ciprian. L-aș întreba pe... Bonhoeffer până la urmă. Și Bonhoeffer până la urmă, dar în cazul celor doi de care tu vorbeai, Teofil, a fost mai evidentă aplicarea spre slujirea practică decât spre scris. L-aș întreba pe Teofil dacă aceste moduri, sigur sunt și alte moduri în care oameni mari din istoria bisericii s-au implicat, dar dacă cel puțin aceste două direcții de discuții pe care le-am abordat astăzi mai sunt de actualitate în actuala criză în criză, așa cum spune Daniel. Eu consider că sunt de actualitate pentru creștinătate în general, adică creștinismul mereu presupune o zonă de învățătură care ține de teologie, să-i spunem, fie că asta e teologie dogmatică, istorică, practică, teologie publică, teologie socială și de o zonă a practicii, fiindcă e inevitabil, adică câtă vreme nu ai și partea practică, îți invalidezi învățătura. Ideal e să le armonizezi cât mai bine. Teologia să nu fie ruptă de viață și să devină un exercițiu retoric sau academic sau rațional steril, iar viața să nu fie lipsită de o bază în învățătură. Cel puțin exemplul apostolilor din primul secol și exemplele post-apostolice, adică perioada de imediat după apostol, precum și părinții bisericii, cam toți într-acolo ne conduc. Teologia lor era născută din confruntarea cu niște realități, dar toți erau
dacă vorbim despre Vasile, dacă vorbim despre Ioan Gură de Aur, despre Grigorie de Nazianz, ei, în cadrul lucrării pastorale, întâmpinau diverse probleme sau în cadrul dezbaterilor filozofice și teologice ale vremii și trebuiau să răspundă la ele. Adică teologia se năștea dintr-o realitate acută a unor probleme și ei știau că trebuie să răspundă, că nu se poate să nu răspundă. Așa au fost și reformatorii, după părerea mea. Și aș face aici o observație pe care o supun criticii și acum, criticii voastre, dar și în general. Mie mi se pare că teologia care a schimbat ceva a fost acea teologie care a răspuns cel mai bine la niște nevoi foarte profunde ale unei generații. Și nu vorbim aici de a te adapta într-un mod superficial, ci de a răspunde la niște întrebări foarte profunde, așa cum era atmosfera din perioada Reformei, în care plutea această nevoie de schimbare de câteva secole chiar și Biserica Catolică era frământată, care nu se numea atunci catolică, felul în care știm noi, era frământată de niște curente de schimbare și a venit Luther și a căzut pe un sol foarte fertil pentru reformă. Dar lucrurile în continuare și în Biserica Catolică s-a continuat o reformă internă. Cum a decurs ea, e o altă poveste, dar a existat această nevoie și cine a răspuns la ea în modul cel mai potrivit a schimbat ceva, a reușit să dea o direcție, să vină cu ceva foarte temeinic, în ultima instanță, care a schimbat și practica. Nu a rămas numai la nivelul teologiei, ci implicit a schimbat uneori în mod radical practica. Deci cred că rămân de actualitate, sigur. Au schimbat practica pentru că au schimbat teologia sau probabil în același timp, foarte interesant că ai menționat reforma. Până la urmă avem o nouă dogmatică, o nouă așezare dogmatică, dar în același timp autorii pe care noi i-am povestit, i-am menționat dintre părinții bisericii, Vasile cel Mare, Ioan Gură de Aur, sunt foarte importanți pentru cristalizarea dogmii creștine și cristologiei, a triadologiei și așa mai departe. Iată că lucrurile se leagă, adică teologia lor și praxisul lor merg mână în mână. Probabil că e momentul ca dintr-o criză biserica să iasă cu niște lecții învățate, cu noi reflexii și cu o nouă cristalizare teologică. Sigur că Amin. Da, ne-am dorit să vedem o așezare mult mai pragmatică, să zicem așa, a bisericii. Dar până atunci, până când probabil generațiile care vin după noi vor beneficia sau vor gusta roadele acestei transformări, ne bucurăm de resursele pe care le avem și l-aș ruga pe Daniel să ne arate celelalte două cărți despre care discutam puțin înainte de intrarea în direct. Da, Izvoare de spiritualitate este o carte pe care Casa Cărții a publicat-o în urmă cu ceva vreme și la cererea mai multor cititori suntem în proces de a o republica. A fost o ediție cu un stoc relativ limitat și după ce mai mulți cititori ne-au semnalat faptul că nu o mai găsesc pe piață, am decis ca să o republicăm, așa că în următoarele săptămâni vom retipări această carte. Vreau să spun special, în această carte există un cor de text care exprimă foarte clar ceea ce discutăm noi aici, implicarea creștinilor, a liderilor, a slujitorilor, într-un mod direct în rezolvarea de crize prin care trece biserica. Deci în câteva săptămâni cartea va fi din nou disponibilă pe piață. Cealaltă carte... La cartea asta, scuze că te întreb, la cartea asta chiar am lucrat și eu și Daniel, că eu am tradus cartea, iar Daniel a făcut editarea. Daniel care s-a ascuns după cărți. A doua carte este Tânjirea după Dumnezeu, a lui Richard Foster și Gayle Babe. O carte care tratează la fel, de asemenea, resurse creștine, modalități de apropiere de Dumnezeu. O carte superbă despre mari oameni al lui Dumnezeu și despre ceea ce au scris în a ne ajuta să ne apropiem mai mult de Dumnezeu. Așadar, încheiem aici discuția noastră cu aceste două cărți și cu cele pe care Daniel vi le-a arătat. Ce ne-am dorit ca în această vreme de criză, în săptămâna aceasta în special, când medităm acasă, citim acasă, stăm cu familia,
și ne gândim la patima Mântuitorului, să ne gândim la un lucru foarte simplu. Au fost momente în istoria bisericii în care lumea a trecut prin crize mai mari decât cea prin care trecem noi acum. Gândindu-mă, de exemplu, la pandemiile care au ucis milioane de oameni. Sigur, vorbim de altă epocă, altă tehnologie, altă circulație a informației, dar ce rămâne din istoria bisericii este exemplul remarcabil, demn de urmat al acestor oameni al lui Dumnezeu, care fie au scris și au influențat prin scrierea lor gândirea generațiilor care au venit după ei, fie s-au implicat într-un mod absolut remarcabil în slujirea celor în suferință și a bisericii care trece prin criză. Fie că aceste sărbători să ne aducă mai aproape de Domnul, să ne aducă mai aproape de această părtășie creștină unii cu ceilalți și chiar dacă suntem departe geografic unii de alții, prin intermediul părtășiei creștine și mai ales prin intermediul resurselor, izvoarelor de spiritualitate creștină, putem să fim aproape de familie și aproape de cei care sunt în criză și au nevoie de ajutorul nostru. Până la o nouă întâlnire, toate cele bune. Mulțumesc celor doi editori care au fost cu mine astăzi și să avem cu toții sărbători binecuvântate. Nu uitați, cărțile sunt disponibile pe ecasacărții.ro. Vă dorim sărbători binecuvântate și să fiți protejați de Dumnezeu. Amin. Și spor la citit. Așa să fie.